Tabletops counting us in the early hours. Stone cold inside, banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights go. We wander all alone, but we can't deny we are the street light people. Chasing whatever kills. For so long I forgot how it feels. In the dark of night, tabletops counting us in the early hours. Stone cold inside, banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights go. We wander all alone, but we can't deny we are the street light people. Street light people.
Dau numărul forță, frate! Fuck, man! Dacă nu dărâmăm ceva aici, să moară tante. Dacă nu explodezi cu scaunul ăsta de aici. Spargem să moară dacă nu dărâm ceva aici. Ceva dărâm. Salut, băieții! Ia stai băieții, salut băieții, ce faceți nebunilor? Eric, Marin, Eric! Salut Eric, pune pumn aici, Eric! Cosmin, Aset, Metrax, Narcis, We need some milk. Bine frate, tu ce faci? WhatsApp frate! Ce faci WhatsApp frate? Narcis, Sniper Agent 34, let's go baby! Ia să vedem că avem niște, este anul șobolanului la China. La chinezi este anul șobolanului și ne-a dat niște loot-uri de-astea, niște lootbox gratis. Ia să vedem. Let's go, bradere! Hai cu ceva să moară tanțeta. Ok. Interesant. Ia. Hai cu ceva! Ca lume. Oh, gold, e bun gold. Da, vreau gold. Cât gold am, frate? Ce faceți băieții în seara asta frumoasă de vineri? Este început de weekend pentru voi, gata vacanță, o mini vacanță de 2 zile. Noi încă mai avem treabă, unii dintre noi. Mâine avem mega antrenament la karate. Așa băieții, să moară Cibilan. 1000 de... Hai da, mama. Grafic, epic, maxim. Are
Start. Ce ziceți, băieții? Eu mâine am la MMA. Bravo, frate. Ține-te acolo de sport, da? Reaper, deci joci cu mine. Da, frate, uite, joc cu Reaper. Nu o dai direct. Eric Marin pe forță. Donație de la WhatsApp, frate. S-a aruncat 10 boabe. Astăzi e ziua mea, fac cinste. Pe bune, e ziua ta. Mulți ani trăiască. Cine să trăiască? WhatsApp să trăiască. La mulți ani. Pune până și, frate. Forță! Fuck, man. Pow! Power! Ce faci, Mihai, frate? Iată că WhatsApp s-a dat cu 10 babe la mulți ani, frate. Să moară tranțetilii. Tavi Constantinoi, salut, frate. Tracer, nu joc cu Tracer. Ok, bradere. Dami, salut, Dami. Damiane. Ai fost la karate până la centura maro, pro gamer. Bă, foarte blană atunci. Foarte șmecher. Forță WhatsApp, la mulți ani încă o dată. Să moară tanțetilii, nu o dai. Spamați cu la mulți ani pentru WhatsApp. LMA acolo, dați un... Toți după ce au un LMA pentru WhatsApp. Let's go! Skiller, salut, frate! Suport de monitor. Ți-ai luat un suport de monitor și nu te înțelegi cu el? LMA pentru WhatsApp, let's go, bradere! Uite, ți-ați băieții la mulți ani. Așa, frate? Mulțumesc, băieții. Dacă nu sunt pe forținii, dacă nu spargem. Fuck, man. Bicepsul cât capul, să moară tanțeta. Nu o dai. Fuck, man. Oh, bradere. Uite, lâm. Oh, man. Hai să dăm niște skirmish de încălzire. Skirmish de încălzire așa, adică nu e meci acum. Te-ai făcut roșu să moa, dacă nu mi-a explodat în capul, ești nebun. Florin Avram. Mai avem un pic și explodam să moară tanțeta, dacă nu. Explodam acilișa. Se merită, da. Se merită pentru că o să vină și Overwatch 2 anul ăsta. Și o să fie mișto rău. Adică... O dracu, ați venit cu Tracer pe mine și șavolane, care... I-am luat pe amândoi, iau... Încă unul, 2 Tracer, băi! Oh, și tu te-am luat și pe tine. Hello. Hey. I'm good to go. LOL, s-a aruncat nebunul ăla.
Ah! Ah! Eu sunt bomba mondială de la VV3, da frate? De la albastru 2 va deveni foarte greu. Lasă frate că e bine să fie greu. Gata băieți, intrăm în meci să moară gata. Ce faci cafeluță? Eddie. Gata, suntem în meci, acum nu mai este de încălzire, este meciul oficial. Mulțumesc pentru cafea, baby. Vezi că este în descriere, Alex. E King Viking OG sau... Vezi că e în descriere. Nu-l văd aici. E în descriere. Cred că merge cu slash tag. Asta e tag. Ia. GeoX s-a aruncat cu 5 boabe, frate! Mulțumesc pentru donația puternică. Uite battle tag-ul, vezi? Merge cu semnul exclamării tag. Chiar merge. Mulțumesc pentru 5 boabe, frate! Geo! Să moară fetele. Alrighty, buddy! Mulțumesc, Pro Gamer. Let's go! Da, baby. Mă descărc. Skiller de aia își face unghiile și nu prea poate sta la momentul acesta. Mă, dar unde sunt ăștia? Ăsta-i meciul? What? Ai, skirmish. Mă miram eu, ce fac ăștia? Am înțeles. Ce faci, șobolane, infect? Eu sunt în meci de CS, nu pot vorbi acum, am prins și eu. Ok, ceau și Vlad, respect frate. Salut. Gata, acum intru în meci. Încă 10 babe de la Geo. Îți dea mai mult, dar vine sezon 2 pe Fortnite. Mulțumesc, frate! Pune pumnul aici, nu trebuia mai mult. E ok, oricât. Nu pentru asta fac live neapărat. Dacă reușesc să strâng golul, o să-mi iau un PC. Dacă nu, asta e. E bun și asta. Dar rest nu mă interesează. Decât ca să fac upgrade la PC, altceva nu mă interesează. Nu pentru asta fac live. Let's go, frate! Mulțumesc pentru 10 boabe, frate! Respect, frate! Fuck, man! Băi, am intrat și eu în Fortnite astăzi, dar nu mai am răbdare. Când mă bat cu nebunia, nu mai pot, frate. Nu mai mă enervez maxim. Mai bine joc Overwatch liniștit. Și gata. Indiferent de câți am pe live sau... E ok. Nu vezi că avem... Dacă ai 500 de oameni pe live la Overwatch, adică ce rost are? Ori 500 de oameni pe live la Overwatch, ori 550 la Fortnite, scade 50, adică tot aia e. Ce nu e bine? 500 de oameni pe live la Overwatch e bine. Adică ori 500, ori 550, tot aia. 500 de oameni pe live acum, e bine. Să mă aleagă, nu. Nu este cu bani, dar îl plătești odată și nu mai plătești nimic pe urmă. Îl cumperi odată și atât. Pe urmă joci cât vrei. Online, cu alți oameni. O nesimțitule.
Hai băi, n-a venit nimeni după mine cât îi hărțuiam eu acolo pe bune. Ce faceți, nenorociților? Hai că am ultimat acum pe ei, frate. În gaură. Băi, vine anul ăsta Overwatch 2 și de-aia zic că se merită. Ce a făcut, frate, cu ce le-a dat revive? What the fuck, că eram urâsem pe toți. Triple kill, quadra și au venit iar. Cu ce au venit, frate? Mori, grasule, du-te, drag. Să urcă ăsta pe clopot, Lucio. O dracu de skater, de nebun ce ești. Ia uite, frate, ce făceau ei aici pe șmecherii. Gata, i-am leșinat, i-am eliminat. Așa, frate. Băi, nebunilor. O dracu cu atacul, de nebun ce sunteți. O dracu. Băi, GTA 6. Haideți să vorbim de GTA 6 un pic, dacă tot e acum pe hype. Băi, mi-a spus băieții aseară, mi-a spus voi. Băi, apare GTA 6. M-am uitat la trailer la GTA 6 și începe foarte bine, da? Nu am ce să spun. Începe foarte bine, zic, mamă, ce grafică, real life grafică. Grafică reală. Și când o dă în gameplay, s-a stricat. Deci începe cu grafică reală și pe urmă începe gameplay-ul și nu mai are grafică reală, e grafică de desene animate. Băi, ce ați făcut, frate? Credeam că ține grafica reală. Mamă, i-am luat amândoi healeri. I-am luat pe amândoi healeri, nebun. Hai, frate, omorâți-l că e singur, mai are healeri. Deci grafica la începutul trailerului este reală, arată super mișto. Zic, mamă, zici că e film. Și pe urmă o dăm desene animate iar cu personajele. De ce dracu n-a ținut grafica reală și la personajii noștri? Nașpa. Adică când a început cu faze de-alea, cu mașinile, cu alea, zici că e GTA 5, adică nu văd nicio diferență. Asta e nașpa. A venit șobolanul ăsta cu bomba ta. O drept. Hai că i-am rupt pe kill-uri, dar degeaba. Du-te, bă, de aici cu bomba ta! O dracu să fac și eu un kill acolo, dracu de kill. Băi, cât mai rezistă, fratele, cât de repede să spawnează șobolanii ăștia. Că mi se umplă vena la gât acum, să moară dacă nu. Crăpacirii și a nebunilor care... Băi, nu ești nebun. Deci super atacuri ce am avut. Deci nu-mi venea să cred că nu am luat punctul. Să spawnează prea repede. Ce fac șobolan? Hai că-i trag eu acum un pic. O dracu că v-am leșinat. Hai, mai vedem ce face acum. Focus, focus, băieții. Hai, așa, așa, ăla-i, ăla-i. O dracu Genji că ți-o iei. Ăla-i. Hai, Lucio, pe el.
Băi, că rezist! Băi, n-am văzut așa ceva, să spawnez prea repede. Deci super mega atacuri, 4 atacuri super șmechere. Și tot se spawnează prea repede, what the fuck? Spread acum că vine bomba. Câte avem? Oh, 5 pe microfon, bravo. Ce-a făcut? Hai dă mama mea. Uite frate. Și sunt bine pe kill-ul, nu? Acum, intrați pe punct, frate. Hai. Intrați pe punct. Hai că suntem pe punct, hai că îl luăm, să mor dacă nu-l luăm acum. Stai să mă chiar. Bă, au jucat bine, frate. Ce ți văd trecul aici? Bă, au jucat bine, frate. No, i-au jucat ăia blană, deci i-am rupt atac. Uite, i-am felicitat acum. Dacă i-am rupt și i-am dat. Uite, mi-a mulțumit din echipa cealaltă. Deci a fost bătălie ca în filme, n-am văzut așa. Savage, 4 atacuri am avut, forță, și cu ultimate, și cu ale, i-am rupt. Tot veneau, tot, băi, nebunilor. Trash ults. Asta se oftică că ne-a dat ultimaturi. N-a apărut trailerul? A, ăla nu-i la GTA 6? Eu am crezut că ăla e. Dacă vrei să pleci de la karate, trebuie să plătești ieșirea din club 400 de lei. O să întreb pe sensei când semnez. Câte miliarde trebuie să plătesc când ies. Și aveam shift-ul. Mi-a dat ultima supărare pe masă care...
Mamă, bine că nu mi s-a dat ultima. Tot mai era bombele lui Șobolanul ăla acolo cu eroul lui Măsa. Era să-l înjuri pe Șobolan. Hai repede, hai repede. Nu! A, mi l-a luat. Nu pot să mă duc, că n-am chef să mă duc. Te morții tăi. Ok, Dami, du-te pe bătaie să moară toanțetele. Join with me. Group up. This will improve your condition. Trecu de tryharder. Reaper, what are you doing? I will get my revenge. Nu prea merge. This will heal. Mamă, ce bine am luat acolo și pe Lucio și pe aia, da? I-am salat pe Șobolan. Yeah, brother. Good job. Power of destruction. I excited the enemy. E periculos Șobolanul ăla, dacă vine pe punct aici și dă minele alea. Ne ia pe toți. Da, am eu ultimata acum. Trebuie să-i sparg. Ah, să moară cine asupra când cazi acolo. Dacă nu urci. E groaznic. Mai bine că a venit pe mine. Okay.
Mamă, ce bloc! Nice, mate. Jump him. Play of the game, normal că i-am rupt. Hai că luam și pe Lucio ăla. I-am dat aici. It's nice to be appreciated. Right. Nu a văzut? Play of the game, i-am rupt. Le-am rupt capul. Așa se joacă. Mă joc dracu Fortnite să mă ia crizele. Și aici mă ia criza, dar bari mă-i bat. Uite, 1800 am. De la 1700. Cât e ea? Ce grosor. Dar m-am dat la 1600 și am mâncat cea. Dar dacă joci, ești activ și ajungi gold, când faci din nou, te dă tot gold. Dar dacă nu mai joci... Dacă nu, trebuia să fim platinum tot timpul noi. Păi am avut 8 win-uri din 10 și m-a dat silver. Păi cu 8 din 10 mă dea platină clar. Dacă eram platină, nu? Adică e aproape perfect, 8 din 10. I-am rupt. Zic, ia uite frate, mamă, să zic acum platină. Când văd silver? Da, dacă nu, că n-am jucat, da. Mamă, e circa aici, că e bazi de rupt. Da, și echipa ta e varzul la vlog. Da, e mișto ca DPS, că poți să râzi de ei. Mi-ai dat friend request? Gata, frate. Am un extraterestru în echipă, cine? Mulțumesc, Geo! Eu fac Shotokan pro game. Da, baby. Frumos, foarte frumos. Ești talentată, mami. Trebuie să îmi faci mie un ghid. Faci mie negru? Ha? Media Daria, hello. Mulțumesc. Medea. Media Daria, frate! Cu roz? Să moară dacă nu cu roz îmi fac. Cu roz bombon. Cu slipurici. Prietenul meu Hanzo. O dracu de turbace ești cu arcul tău. Dar au draci în arcul tău, Hanzo. Dacă nu ți iau arcul și ți-l îndoi pe cârcă. Uite ăsta, și-a luat skin-ul ăla de aici, de Anu Șobolanu. Ia uite-l, vreau și o skin. Dracu. A, ți-ai luat-o, ce-ai făcut? Păi, dacă a fost de mult, eu sunt de 4 luni. Băieții mei sunt de mai mult timp. Să ți-l bag în punctul G, așa zice Mihai? E tare.
O, dracu! Much better. Pardon me! Yo! O, dracu, cât am luat. Vin peste tine. Hai, hai. O, dracu, și pe tine. Heal. Ah, n-am heal. I'm dead. This is my curse. Asta e meciul de încălzire, băieți, nu e meciul competitiv. Asta e skirmish, adică până îți găsește meci de competitiv durează ceva. Și până în meci poți să te joci așa cu nebunii, gen nu contează, asta e de încălzire. Te spawnezi, te bați aici ca nebuni. Până îți dă acces în meci. Ca să înțelegeți ce fac eu acum. Ce faci, frate? Ți-ai luat-o, șobolanile. Hey, you got it. Ia. Ai, frate. M-am scos când vreau să dau și ultima. Turnuleț. Da, frate, uite, arată ca un turn, da? Bravo. Te înțelegi foarte bine cu ei, bravo. Medea. Foarte frumos. Te bași tu la paladins, bravo, bagă mare. E în japoneză. Mulțumesc, Pro Gamer. Haide că începe meciul acum. Let's go! Cât suntem pe microfon? 5? Hey guys. Hello. Hello. Suntem 5 pe microfon din 6. E un lucru bun. Că putem să ne coordonăm mai bine când suntem. Overwatch joci mult mai bine dacă e toată echipa pe microfon. Oh, a intrat toți. Suntem 6. Ho, ho! Welcome to the voice channel. Yo. Ia uite, suntem toți. Suntem toți 6 pe voce aici, mă. Oh, dacă nu o dăm puternic. Hai să punem aici un tatuaj cu Reaper. Așa, ca să știi că am fost aici. O treabă.
Băi, ce rău de căcat este ușoaricile ăsta, fratele meu. Vine pe punctul tău unde trebuie să aperi și dă minele alea. Trebuie să vină un tank de-al nostru, Zarya cu Bubble, să ia minele alea, că altfel nu mai putem să intrăm pe zonă. Holy shit, man. Da, Zarya ar putea să intre. O, dragu. Ce cauți la noi aici? Și nașpa e, frate, cu șobolanul ăla. Nu pot să... E urât. Așa. Hai că am lucrat frumos în echipă. Bravo. Eu ăla să vaită de heals. Cine? Femei? Vine pe la spate. Ia uite cu minele astea. Ia-le Zarya, Bubble și ia-le. Băi, nu știe, nici nu știe Zarya să facă treaba. Down to the Wumpo combo. O, drept. Marș. Where is the fucking... Bine că nu m-a intrat ultimatul. This time, I'll finish the job. Freeze! Don't move! Oh, useless. Useless. Okay, I'm clear.
dracu de aici. Uite, top damage, top kills. Sunt pe galben la toate. Mi-am făcut treaba. Nu știu cine nu și-a făcut treaba. Prima rundă, dar au luat ea toate punctele. Doar să-i egalăm acum. Dar îi facem poșobolani, dacă nu. Ce este? Da, ei au împins în 2 minute și noi trebuie să câștigăm tot în 2 minute. Toate 3 punctele ca să facem egal și pe urmă să mai dă rundă bonus. Da, mai și pierde, da, he. Nu a avut noroc, a fost ceva... N-au ținut... Nu știu ce să zic. Uite, eu sunt pe galben la toate. Probabil... Nu știu, au fost tancilor mai buni. Că și eu am jucat mult Reinhardt și când e tancul bun nu ai cum să pierzi. Dacă joc cu Reinhardt nu pierd niciun meci, dar mă plictisesc și de-aia n-am mai jucat cu Reinhardt. Și tancul face joc. Și n-am avut Reinhardt jumate de meci. What the? I take damage. Heal me, I'm gonna die. A, să-ți iei dom... Da, e mișto. Ia stai, frate. Mă duc pe la asta. Heal. Nu-mi dă nimeni kill să fug. Eu am doar 2, nu mi l-am luat și pe al 3-lea. Și mi l-am luat treptat. Când luam unul mai bun, puneam pe ăla mai prost. Ca monitor al 2-lea și tot așa. Ți-am luat healer-ul? Heal, băieți! Du-te morții tăi, heal pe mine, băi! Du-te de aici! Heal, frate! Hai! Go help objective. Fuck, man! Uite, frate, sunt pe galben acolo, pe treabă, iau. 20 de eliminări, 8000 damage.
I need help. I have ult. Hai că ai ult, hai pe ei. Ce face asta? Du-te panac de Go, aici. go, go. We need to go now. We need to go. We need to go. Am mult. Enemy turret ahead. Gata, au câștigat. Bun, vezi, are dreptate, mei, că zice zero heal. Nu am primit heal. Uite. Că de-aia ai văzut că și eu m-am enervat când am luat heal la un moment dat. Și DPS-ul celălalt zice și el că n-am luat heal. Păi și dacă muream noi, oamenii care trebuia să dea damage, normal că pierdea toată echipa. $1800. I've rise like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down where assassin. You can't suffocate my spirit. Ce mai ceți, băieții? Te păceat? Ce spuneai tu, Alex, că nu este trailerul la GTA 6? Nu este? La ce m-am uitat eu nu era GTA 6? Turbezi! De ce turbezi, frate? Ce s-a întâmplat, frate? De ce turbezi, frate? Nu încă. Sunt astea fan-made. De-aia mă gândeam, băi, nu arată. Da, văd că nu e niciunul oficial. De-aia zic, fazele cu mașini arătau exact ca în GTA 5, zic. Și de-aia am zis bine, că chiar era GTA 5. Bă, dar era făcut bine ăla de l-am văzut eu aseară. Bă, e un trailer care arată chiar, zici că e oficial. Fake. Bă, arăta bine de tot. Da. Mă joc și Overwatch și mor instant. Păi cu ce joci? Zi-mi cu ce joci. N-ai mai jucat? Caută editor pentru trailer. Bă, ești nebun. Cu ce joci, Alex? DPS? Suport, tank, ce joci? Cosmin Milea, sal, frate! Să iei ou de acolo? Este timp. 60 de zile, 2 luni.
2 luni, 20 de euro. Băi, e bună oferta. Gen că o lună este 13 euro. Deci 2 luni ar veni 26 de euro. Da, e bun. Dar e numai timp, nu e jocul. Nu e jocul, este timp. Adică abonamentul pe 2 luni. E greu să joci cu Reinhardt, că dacă nu ai healer pe tine, degeaba joci. Am jucat Fortnite înainte să intru pe live, un match. Da, se merită, ca și timp se merită, Alex. Că e 2 luni, 26 de euro, tu l-ai găsit la 20 de euro, e ok, se merită. Am văzut skin-ul lui Ninja, da, e foarte mișto. Îmi place, dar nu o să dau banii pe el. Mai am 1350 de V-Bucks și ca să-mi iau skin-ul lui Ninja trebuie să mai bag niște V-Bucks și nu mai bag. E mișto, dar nu-l iau. Chiar mie, eu îl apreciez pe Ninja, respect, dar nu vreau să bag bani în Fortnite. Am destule skin-uri. Darius Fortnite, salut! Am jucat înainte de live, după cum spuneam. De ce nu-l suporți, frate? Că e... Trebuie să iubești persoanele de succes ca să ajungi și tu de succes. Nu trebuie să hate-uiești succesul. Că dacă urăști succesul, nu va veni la tine succesul. Succesul sub forma unor persoane de succes. Păi dacă îți place Tifiu, nu ai de ce să zici că nu-l suporți pe Ninja. Toți sunt la fel, frate. Îți mai pun Insta. Nu cred că mă ajută cu nimic, Edi, dar dacă vrei tu, pune, bagă. Uite, am și eu Instagram acolo, dați un follow, care nu aveți la follow pe Instagram. Alrighty, buddy. Ia să facem un pic de încălzire. Sunt singur aici, lor. Păi la ce m-ați băgat în skirmish dacă sunt singur? Ce turbați. Păi Reinhardt e super bun, să știi tu. Eu am jucat cu Reinhardt mult timp. Dacă intru acum cu Reinhardt, îi disper, nu pierd niciun meci, dar am câștigat 8 meciuri din 10 la calificări cu Reinhardt. Din 10 meciuri am câștigat 8. E foarte bun, dar trebuie să ai healer pe tine și cel mai bun healer pentru Reinhardt e Mercy. Dacă ai pe Mercy să stea cu heal-ul pe tine, rupi. Poți dai cu ciocanul ăla, poți să... Și să te uiți la HP-ul tău. Când îți scade HP-ul, pui shield-ul. Poți să dai cu ciocanul, să-i bați. Și te uiți la HP-ul tău tot timpul, gen. Și cum a scăzut, sub 100, ți-ai pus shield-ul și aștept să te healuiască healerii. Și tot așa. Să nu uiți să folosești shield-ul. Sau când ți aperi echipa cu shield-ul, nu numai damage. LOL skiller. Cu o plăcere, Alex. Da, mereu, asta e treaba cu Reinhardt. Deci,
când îți apere echipa, da? Pac! Pe urmă când vezi că vin înamici, începi să-i dai cu ciocanul. Jab, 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 dar te uiți la HP-ul tău. Când e HP-ul sub 100, pac, ai pus scutul, iar te umple cu heal. Și tot așa. Și când nu mai ai scut, te ascunzi undeva după ceva, după o clădire, după o mașină, ca să se încarce scutul, știi? Și dacă ești pe microfon cu băieții, eu le spuneam, shield is down. Ca să știe că nu mai am shield și să se ascundă și ei. Că eu îi apăr cu shield-ul, dar dacă nu mai am shield, degeaba. Am scăzut 500 de puncte la arena. La ce, Damian? N-are nimic, Eddie. Bag acolo Pro Gamer, nu contează. Că nu vorbești. Ia vedem cât suntem, 3 pe microfon. Că da. Hai că mai intrat unul? 3? Nu, 3. Ce întrebare de retard iau cică DPS și știu să-și facă treaba. Da, frate. M-a întrebat tancul dacă știm să ne facem treaba și am zis că ok, da. Asta e harta aia care nu-mi place mie, am înțeles. Mamă, nu-mi place harta asta din niciun fel. I-am luat-o pe mărții, atât, hai. Hai ca nu mai au un healer pe ei. Treaba mea e să omor healerii. Mamă, nu-mi place harta asta, bă, bune, nu, harta asta nu-mi place. E ciudată, e greu de ținut punct. Nu, cred că nu e așa bună pentru Reaper, dar asta nu-mi place. Băi, nu merge Reaper pe harta asta, mă, dacă nu-mi place. Ce-au ei? Mamă, mamă, mamă. Ce țintă are șobolanul ăsta, du-te! Mamă, putu-ți să moară tracerul mătii. Hai că mama mea. Și am zis că mă facem treaba aici. Trebuie să facem neapărat treaba. Că se bazează pe mine. Fuck, man! Hai de mama mea. Ia uite, frate, nea. Nici n-am ajuns pe punct. Fuck, haide. Intrați pe punct. Să mă fut în harta asta, că nu-mi place.
Hai că harta asta e bună. Păi e rău dacă ai healer și nu îți dă heal, e nașpa. Iar Tracer ăsta, du-te în fumele mării. Era harta aia nașpa aia la altă, uite că pe asta facem treabă. Fuck! Salut, Hasi! Am jucat niște Fortnite înainte să intru pe live. Eu fac live cu ce simt eu că vreau să mă distrez. Între prieteni așa, Hasi. Salut, Liviu, ce faci? Voi nu... Nu-i treabă bună. This time, I'll finish the job. Eu fac live, nu fac Fortnite, Hasi. Adică fac live cu ce vreau eu. Davy, heal. Stop. Cry. Fuck, man! Ce vorbesc ăștia, frate, că nu e... Sunt buni aia la să moară tanțita. Ce standoff? Ce e ăla? Nu joc nimic altceva, Liviule, decât Overwatch astăzi. E un alt joc? E ce? O, treacă de format. Mamă, ne-a omorât și pe Reinhardt.
fuck is it? Gen CSGO? A, nu joc. Altceva. Da. Să moară tanțe. Un joc pe telefon, gen CS. Aha. E de apă live, frate? Nu mai juca Alex tank. Joacă un DPS, că te doare mintea ca și tank. E enervant când joci tank și nu te ajută healer. Uite Liviu ce pe Forța e cel mai tare live. Forță Liviu. Unde s-a dus sniperul? O, nebunilor! Mulțumesc, killer. Pierzi meciul pro gamer? Joacă DPS data viitoare. Și atunci chiar dacă îl pierzi nu te interesează că e DPS. Când joci tank, ori joci prost și pierde echipa din cauza ta, ori nu iei heal și n-ai ce faci. Și e nasol, ești la mână la healeri și dacă ai healer bun trebuie să joci bine, că altfel te înjură. Zice, a, păi ce faci, frate, eu îți dau heal și tu joci ceva. N-ai voie să joci prost ca tank. Da, ca DPS poți să joci și mai prost, adică să știe că DPS și ori sunt buni, ori sunt varză, adică nu e problem. Da, fratele meu. O, dregu, cât am luat. Torbjorn. Unde, Liviule? Unde în centru?
Scrie cu roșu. Un panou. Lângă unde este? Zi-mi un alt magazin pe care îl știu ca să știu un... Că eu mă înțeleg bine cu tatăl tău. Și o să vin dacă am nevoie. What the... Ia uite-l pe șobolan ce stătea aici la înălțime. Tu te băi de aici. Salut, Florin. O, nebunilor. Se transformă jocul ăsta în Overwatch 2. Cine are jocul ăsta și păstrează toate skin-urile și... Da, durează mult până la... Ca și damage îți găsește greu, mai greu, 5 minute cam. Dar dă-și tu pe skirmish până găsește match, cum joc eu. Deci, să antrenezi. Bine, Florine. La bifa. Da, Liviule. Da, frate. Ia, ne-a ieșit din match și să dă cancel la match. Păi ce ai făcut, mă, nene? Ne-ai băgat din nou în queue. Ok. Ia uite play of the game aici, Alex. Asta da, hai. Aveam unul salva mișto. Asta. Mulțumesc, Alex. Ce faci, șobolane, crezi că o dai cu mine? Te omor. That was a tactical error. I'm patched up. Sigma.
Hai că nu ne-am mai împușcat, ai văzut, ne-am salutat. Suntem și noi prieteni. Aude, stau cu inamicul aici, vezi, și nu ne batem. Adică ce ora asta are? Hai, văză, nu ne băteam. Ne salutăm. Trebuie să vezi ce sensibilitate îți place cu Reaper. Și să încerci să dai în zona capului, că dă mai mult damage la headshot. Să ții ținta mai la nivelul capului, să nu... Iar skirmish. Am înțeles. Și să nu ataci niciodată când nu ai... când nu ai ăsta, cum îi spune... Wraith, ăsta... Wraith form, știi? Shadow form, pe shift. Uite cum dau eu acum. Când nu ai abilitatea asta, tu nu poți să nu ataci. Că tu vrei să ataci și când te uiți la HP și ești low, să poți să dai shadow și să pleci dintre inamici, să te duci să-ți iei heal. De undeva, să știi unde sunt heal-urile pe hartă. Și nu te bazi niciodată dacă ai shift-ul pe cooldown. Shadow. Dacă l-ai pe cooldown, nu te bați, că gen scade viața și nu poți dai shift să fugi. Și mori. Și dacă l-ai folosit, aștept să iasă de pe cooldown și forma ataci iar. Gen ataci numai cu... Uite, mă duc peste el acum să moară. Faci șobolan. Nu ataci fără... Dacă ai shift-ul pe cooldown, nu e bine să ataci. Și trebuie să înveți unde sunt heal-urile pe hartă. Să știi, să te duci la sigur. Bă, acolo e heal, mă duc acolo. A, mai spus cu... Da. Și faci șobolani. Ia uite să stăm de vorbă cu Reinhardt. Stăm la o cafea cu inamicul Reinhardt. Cicateric. O trego de torbace. Îți place să joci Mercy? Ba, e foarte bun Mercy ca și suport, e foarte bun. Da. Vorbim cu ei, Skiller, să moară tanțeta dacă nu. Ia uite-o Rechino aici. Dita Rechino. Ia uite, balansez Rechino, fii atent. Wow, cât avântul i-am făcut, ești nebun?
Mamă! Ia uite, frate, ce avânt i-am făcut la rechini, ești nebun. Bă, mă lași. Wow, ce tare. Am știut dacă puteam să dau în funie, să-i tai funie. Cristian Iulian, yo! Da, frate, îl văd, bineînțeles. Mulțumesc frumos. Hai că am găsit și meci. Yo! Dani Zaharia, salut, frate! Acum te-am văzut. Câți avem aici? 2? Oh. Walks among you. You weren't given those guns to toss them around like trash. Hey guys. Hey. Hai că suntem și pe voce dacă e să moare dacă nu rupem match, zice. Hai că m-am văzut dacă e. Fuck, man. Move over here, please. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Take that off and then let you take it. Stimmt das? Wie schnell bin ich down gegangen? Oh mein Gott, das war schon. Hai că da, a intrat peste noi pe punct dacă e mamă ce ne-am apărat. Holy fucking shit, man. Mă, ce au ei? Ah, o Genji, ok. Wow, ok. Dați. Reinhardt, don't push so far! Reinhardt! Man. Oh my god. Why must I bang? Jo, ich bin so scheiße gerade mal. Ich glaube, ich stehe gerade irgendwie mittelmäßig. Ich glaube, ich bin gerade total schlechte Mauer, weil ich gerade nur rein damage. Unser Reiner ist aber irgendwie inkompetent, ne? Oh ne, nicht dieses Haus. Ich bin da rausgegangen, Am Haus.
Okay. Oh A man. venit direct pe Reinhardt lol. Die haben mich gerade alle geguckt, aber Onwards to victory. Reinhardt. Digga, aber unser Reinhardt ist aber viel kaputt, oder? schön. Bravo, Pro Gamer. Da, Reinhardt ist so bad. Junge, unser Reinhardt ist so scheiß, Mann. Ich mach gleich rein. 10.000 heal. E bine 10.000, e bine, bravo. Ich glaube, der ist Diva Main und der hat jetzt einfach nur aus Güte Reinhardt gemacht. Băi, faci meciuri bune și Gar nicht. câștigi puncte ca să avansezi în rank. Și până prinzi o de-asta de 3-4 meciuri proaste la rând, nu mai faci nimic. Scazi și asta e pe loc. Eigentlich können wir Group Chat gehen, weil mit uns redet ja eh keiner. Hast du recht. Aber doch 20. Ah, Niedriger. Hi. Attack commences in 30 seconds. Solch ein riesiger Koloss fällt auf einmal vom Himmel und hat ein Schild vor sich machen. Mach. Manchmal überrascht es die Gegner einfach komplett. I'm sorry, Ron. Finde ich witzig, For everything that happened, I know. wenn dann auf einmal ein Reinhardt vom Himmel geflogen kommt. I come with you. Mach's glaube ich lieber nicht, oder? One. Attack. Mach einfach alle was. Capture objective A. Oh, Soldier, don't, so fuck, not. Bruder, hä? Ich war gerade in meiner Unsterblichkeitsauszeit mit dieser Boost davor und konnte nicht aus der Falle gehen und war nicht immun gegen Junkrat. Oh help. Wir haben mehr! Mann! Fuck, was war das gerade? Ah, ich weiß es nicht. Ah! Wow. Irgendwie waren gerade alle Gegner weg. Oh, dann waren alle Drecu! Teammates weg Cu gargara dă-n voi. und dann Nu waren faci auf einmal alle Gegner da. Bedeutet, es waren 1 zu 6. Faires 1 zu 6. Ich sehe schon wieder vor mir, die Leute, also unsere Main DPS Tanks so gut gerade rein. Ja, so wieder Winston gerade. Tanker mich dann an mit der Aussage, ja, warum nicht? Ich hab kein Heal mehr. Nein, der Soldier. Weiter. Oh.
Wieso? Wieso ist mein Schild genau in Let's go. dieser Sekunde runtergegangen? Wieso? Ich hatte mein Schild oben. Das ist einfach runtergegangen. Mamă, ce am salvat acolo, meci. Am salvat? Hai. Ja, wir haben's. Was kriegt? O, dracu de aici. Nobody died. Oh mein Gott. Teamkill, oder? Was ist mit der Diva gewesen? Hat jemand gesehen? Le-am salvat meciul, ce să mai îl salv? De câte ori? Fuck, man! Wenn wir pushen wollen, dann jetzt. Das ist so schlecht, ne? Was? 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 Wo war? Da war er. Du kannst mir nichts erzählen, der war hinter der Wand. Die Diva-Ult, die war in der Luft. Ja, du kannst mir nichts erzählen, die war hinter der Wand. Ich stand hinter 2 Wänden. Ja, und trotzdem hat die Diva-Ult dich getroffen. Ja. Oh ne, komm zurück. Komm zurück. Ich kann dich nicht lang. Ja, ich kann dich nicht so lange halten. Ja. Ich wollte sowieso zurück bei meinem Skilauber, aber die haben mich gehalten. Die wollten mich loswerden. Die mochten mich. Nein, oh mein Gott, ich hab den Max doch gesehen. Tu te dracu Hat nur mich cu bekommen. shieldul, mătii să-mi. Warte, wie bin ich so schnell down gekommen?
Die war regroup. Mann, Junge, warum rusht unser Scheiß? Mann, meh! Meistens läuft alles gut, dann auf einmal kommt eine überaktive Mail, die meint überall rein zu rushen. Hai, frate, că-i low ăla pe el! Mă fut în morții lui! 30 seconds remaining. Mach keinen Fun. Aia v-am salvat odată de câte ori. Die Diva ist nur am reinrushen, genauso wie die Mail. Ăla să moară singur. What the? Ia uite-l, frate, ce bă, tryhard e. Ich geh gleich die PS, okay? Oricum cred că iau play of the game. Chiar dacă chiar. Mă doare stomatul. Gerade einfach Kumpels. Wir haben einfach die falschen Mails bekommen. Ah, ich Wir hätten es glaub, halt vielleicht noch geschafft, aber O, tare. haben wir mal wieder die Pierdeam la falschen primul Mails punct, dar l-am făcut în meci. So gut sind die ja die. Play of the A luat șobolanul ăsta. Da, ai văzut, Alex, am salvat și primul punct, pierdeau primul punct. Eu omorâse pe toți. Uite aici. Deci eu omorât pe toți ai mei. Și eu am luat punctul, uite. Triple kill. Și pe urmă au venit și ai mei și am luat punctul, altfel pierdeam. Și pe urmă i-am cărat la maxim, dar la final acolo nu ne-am grupat noi. Trebuia să fim mai grupați și puteam să facem egal. Cafeaua este pe hype. Ce faci cu băutură? Uite. Ok. Cred că ies acum ca să-mi fac și testul de pe o să ies de nou, vă rog, băieți, ca să fac quest-urile pe WoW. Destul Overwatch.
Hmm? Ce, baby? Ce era? Gift. Dacă ți iei ou, dacă jucăm, păi nu știu că nu-mi place să stau după cineva să... Și eu sunt level maxim, adică până ajungi la level maxim durează mult. Nu știu. Da, Elias, salut. Numai până la level 20, da, poți să joci gratis. I am listening. Watch yourself within our city. Am făcut, da. Greetings. Zandala forever. Hardcore Gaming, salut frate! Am, uite ăsta. Stai un pic. Uite, Elv UI cu Benic UI. LVI plus Benic. Dar să iei LVI de la ei de pe site. Cauți pe Google LVI și el iei de la ei de pe site. Ca să iei ultima versiune, că pe urmă îți dă un conflict. Am avut eu un conflict. Foarte frate, Elias. Pe Omegle, 2018-2019. Da, am intrat și eu pe Omegle un pic să văd care-i treaba. Adică să nu zic și eu că n-am făcut Omegle, dar nu... Nu-i treaba bună. Mulțumesc pentru abonare, Forțini. The Renishu have poisoned my children. They are weak and clinging
have saved me. Vezi, ca să activez asta îmi zice să mă duc în Heartforge, Chamber of Heart. Și am fost acolo și n-am putut să activez nimic. Ce zice acolo? Că văd că e cu roșu. Ca să pot să o activez, trebuie să merg în Chamber of Heart. Așa, și Și am fost și n-am putut să activez nimic. ia du-te, mă. Tu nu mai erai ca să te întreb. Că am fost acolo, am făcut niște quest-uri. Vezi că ai în... Am pe centru. Ai în geamă. Da. Cred că ai ceva în minor de se bagă în carte. De se atașează. Trebuie să-l înveți, cred. Ai vreun item? Păi nu știu care ar fi. O să merg. Da. Dar o să și cauți numele și poate găsești în geantă. Și dacă vezi îți apare acolo, să duci și pui. Nu l-am. Ăla, cum se numește? Nu l-am. Poate l-am pe următor, nu? Vezi, pe care l-ai. Trebuie să... Să nu știu cum să vedem. De ce, doctor? Prima stâlăță aia, prima rombă. Trebuie să- Uite ăla, doar ăla cred că poți să-l folosești. Perseverance, dacă l-am, gen. Nu trebuie să-l ai. Nu? Nu. Aha. Am luat și mai multe quest-uri de acolo. Trebuie să mă întâlnesc cu Magnin Ulduman. Cum are loc?
Cel mai tare mount ever, frate, ei, șobolanul și oricar să moară. Ia uite-l. Ia uite-l. Zboară. Da, e maxim. E cel mai simpatic mount din nou. Speak and the lower listen. Alrighty, buddy. E simpatic, da, șobolanelul. Ce faci, Eric? Nu dormi. De fapt, e aproape 11. Cred că mai stai și un pic. E vineri. Darius, salut, Darius. Prisăcaru, salut, frate. Iată că am 14.600 reputați. Mamă, până la 21.000. Da, facem ușor așa câte. Mai am 6.000, gen la 400 pe zi. Wow, 10 zile. Sper să prind și eu un Warfront aici. Dacă prind Warfront aici, e treaba. This be our fault. One of our caravans was attacked around here. Eliminate the threat before it happens again. Zemlan don't suffer the living no more. E forțini, frate! Alliance Officer. I've received reports of a dangerous creature in Hai this că a venit. area. I need you to exterminate it as soon as possible. Thanks for lending a hand. We need more heroes like you in Doom. Fugi, șobolanule! Ce tare! Nu, dai cu șo, zice-l, ia uite-l. I've received reports of a nearby threat. Take it out as soon as possible.
enemy a lesson they won't soon forget. Dot and Dolly Hai că da. beasts. They won't work on an empty stomach. Help find them something. Oare Mount-ul de Fly îl am, oare? Alam. Și iată cum plutim. Mi-am luat Mount-ul de Fly și din cauza lui pot să plutesc. Nu dai. Adică pot să mă arunc să mă... Petul, nu Mount-ul, petul. Uite ce pet mare am. Pasărea asta. The Cape Corder, salut! Ah, chiar ți-ai făcut înapoi de aia. Super. Și acum ce? Păi nu ești un magic de aia. Da. Spargem, rupem. Mai arăți că e mai drăguț, a? Gen luni, marți, joi și duminică ar merge. Dacă n-avem treburi. Nu? Nu, baby? Ce faci, Cape Corder? Totul bine? Mai trebuie să mor o pasăre. Să-mi fie rău de dragul tău. E o casă.
frate? Sus în deal, e o casă. Nu dai. Pufai, doamne. Auzi, da, poți să-ți faci un Vulpera și să-i dai boost la 120? Torcha unearthed another Zandalari totem in one of the rooms. Try it out. See what it can do. Dacă nu puluiesc toată harta, chiar. Puluiesc toată harta. Ia vedem ce e aici. Puterea Hunter-ului. Gata. Cel mai tare de a făcut quest-uri cu Hunter. Rupi. Talanji, talanji, talanji. Da, cred că mă duc în... O să-l fac și pe ăsta cu talanji, dacă toți sunt poză. Salut Zipov, ce faci, frate? Eu puteam să joc WoW din 2013, dar nu mi-a mers pe cartof, frate. Era direct pe cartof. Am încercat, aveam un cartof de calculator, dar din păcate nu a mers. Ce să-i faci, soarta? Soarta.
Bine, Zipov. Facem bine. Te-am jucat niște Overwatch până acum. Am câștigat niște meciuri mișto, am și pierdut. Și acum o să-mi fac daily-urile cu Volduna. Le-am făcut. Pentru că vreau să-mi fac și eu caracter de la Vulpe. Dar trebuie să fac în fiecare zi niște quest-uri ca să... Uite, bara asta verde să ajungă la maxim. Am 15.000 din 21.000. Nu e așa rău, e ok. Nu? E bine, nu? Mamă, ce crit i-am dat să moară Tanțeta. Cu tritul de la Azerit. One shot i-am dat. You've got my ear. Don't die out there. Have you come to trade? Surviving? Oh, Roddy Birdie! Are cințele mari, wow, nu. No. Wow a rămas cum era el pe timpuri, gen, are grafică foarte bună, dar are, uite să-ți arăt aici. Uite, are 10 nivele de grafică. Poți să-l joci la nivelul 1 pe cel mai Pentium 1. Poți să-l joci pe orice calculator. Îți detectează singur ce calculator ai și pe ce nivel de grafică poți să joci. N-are probleme de grafică, de calculator. Deci merge pe orice. De la i5 în sus poți să joci pe maxim. Pe ultra, pe 10. Și pe cartof poți să joci și pe cartof. Stormix, salut frate. Ia uite, am mâncat cartofi copți. Cred că mi-ai făcut foame de cartofi copți. Nu mai vorbiți de mâncare, că de ea este la cură, n-am mâncat nimic astăzi. Am mâncat niște fructe, struguri, chestii. This monster was once a guardian of the faithful. Now it feeds upon the souls of the dead. Destroy it! Asta era cu... Să-l sumonăm sau apare pur și simplu? Cred că apare. Da, uite.
Ce auzi, frate, aveam numai eu agro. may travel in Nu vrea să stea pe petuși. Bolan. Da, tot m-am făcut. Una. Orez expandat. I sense dark mojo somewhere nearby. It has to be the blood trolls. Find them and stop whatever they are doing. Blood! Blood! Trebuie să mai găsesc 2 Empowered. Unde sunteți, fratele mea? Așa de rar sunt șubulanți. Ok, am găsit. Știi quest-uri cu talanji să scape de asta. One step closer to stopping this blood troll threat for good. Salut, Sleepy! Grigorean, salut, frate! Băi, n-am jucat FIFA niciodată. Alrighty, buddy. Pe acest live mă joc ce-mi place mie și ca să nu joc singur am dat drumul și la live, dar nu mai mă interesează live-urile, YouTube-ul, draci. Joc între prieteni așa. Watch your step. There is a dangerous foe close to you. We need it slain before it causes any more trouble. Our efforts can continue with the death of that enemy. Trei, încă unul.
dark mojo feeds this creature. Feed the souls Țane, back to Kwanzaa. țane. Uite că se bat oamenii cu el. Haide și noi. Hai că-l prindem la bătălie aici. O, dracu. Este un fel de boss. Wow, mamă! Mamă, ce minunat! Ce șmecher e un boss ăsta. Ca să nu-i scurița mea. Beware. E șmecher ăsta. E epic, ne dă drop ca lumea, ia să vedem ce drop e. O, dă pe mine wave-ul. Așa, m-am dat la o parte. Ui, chiar șmecher asta. Nu știu dacă intru în astea, îmi dă ceva. Mă aruncă. Astea mă aruncă, am înțeles. Asta am luat eu prima dată de m-a aruncat. Credeam că am aruncat așa cu vreo abilitate. Trebuie să nu iei bilele astea. Mor nebunele. Ne-a dat și nouă ceva? Ok. Oh, let's go, brother. Iată cum zboară șoricelul, să moară dacă nu zboară, ia uite-l. Ia uite-l. Nu dai cu șobolanul zburător. Ia uite-l. Să moară tanțeta. Dacă nu zboară el. A, bă, Red Bull, da, are aripi. E Mickey Mouse. What do you ask of this underline? Our kingdom will... Mă, dacă îmi faci asta din talan și nu tot aici la port, se predă? A, sau e la ei acasă? A, e la ei. Aha, am uitat. La... Aici, la...
La Zuljan. La ei acasă, la șobolan. And which lower do you go? Așa, hai să predăm și eu noi quest-ul ăsta. Best goods in the Empire, right here. Show me your coin, and I will show you my wares. Come again. Dread, salut Dread. Ștefan, sezonul trecut la Clash am avut 5300 și acum nici la 5000 nu pot să crezi. După jumatea sezonului poți să crești. Acum joacă toți nebunii care o să urce și apoi poți să urci și tu după ei. Că acum te bați cu ea mai buni. La jumatea sezonului poți să urci lejer. Zipă. Bagă Overwatch, că e mișto. Mai jucam și eu, dar vreau să-mi fac și daily-urile astea din WoW. Dar țin live-ul aprins. Mulțumesc, Alex. Ce mai aici WhatsApp? Ia să vedem, băieții. Lol, ce caută peturile mele acolo?
A, eram și eu acolo, de fapt. Am fost și am dat de băut la Neori și acum am ajuns acasă. Forță, la mulți ani încă o dată, respectat. I-am cântat la mulți ani, eu spam cu LMA la început de live. Câți eram acolo. Respect, frate. Voi ce tare, fii atent, frate. Deci poți să joci orice. Vezi, jucăm WoW și incredibil, dar avem 273 acum pe live. Deci se poate, frate. Oh, man. 273 de oameni, 275. Uite, chiar e în creștere. Băi, ești nebun, 285. 285 pe live, avem raid 350. 400 s-a făcut. Păi, 500. Cred că ne-a dat cineva raid. 500 după live, mulțumesc băieții forțin, frate. Nu uitați de like și să moară tanțeta de subscribe. Fuck, man. Lol, mie îmi pare 11. Nu e, frate, e 500. 600 sau. Se vede 11. Tă draci în el de 11. E 600, e nebunilă. Coro Sensei, să moară Civilan dacă nu e 11 milioane. Ne-a dat raid PewDiePie. Ah. 15 ai luat, vreau și eu. Am fumat niște pătrunjel să moară și cu mărar. Un pic de leuștean. Da. Deci așa, suntem aici. Dăm așa, acilișa. Așa. A, uite că am băgat aici. Stamina 3%. Stamina. Nu mai stamina, credeam că am băgat aiurea. Minor slot, click to activate. Hai că am activat dacă e. Apply essence to gain its minor power. Păi n-am nicio esență la mine? În geantă? Hai să le luăm la rând, să vedem ce avem noi aici. Că sunt în aranjate, hai să dăm o aranjare din nou. Sunt aranjate, am numai gear până aici. Aici am ce? Crafting și cum se numește? Esență, nu? A, uite, Rumbling Essence. Nu, asta e altceva. E un item, gen. Crashing. Wow, ce e asta? Mi-am luat, avem un pet șmecher aici. Ia. Ah, ia uite, mă plimb eu cu barca asta. What the fuck? Hai că da. Așa. Hai că am numai jucării pe aici. Da, esențele astea poți să le iei de la H sau trebuie să le ai tu?
da. Păi n-am nicio esență din câte se pare. Nu am esență. Quest, uite, zice, de unde? Din Quest, Storming Battlefield. Location. Mugambala. Bă, dacă nu mergem în Mugambala. Dacă nu... Băi, ce se întâmplă? Băi, pe bune acum. Fii mi-a dat raid cineva și nu spune nimeni nimic pe chat. Avem 544 pe live. Hai băieții, spamați dacă sunteți pe live. Zi frate ceva. Zi frate ceva, frate. Forță raidul, frate! Să moară dacă nu s-a activat. M-a activat. Forță, frate! Hai să moară dacă nu explodez aici. Dacă nu mă zbor cu scaunul sus pe casă să moară. Hai că mai stau mult încordat. Ziceți ceva? Haide, frate, că mi se urmă venerii. Hashtag parizer, frate! Ce făceai tu la 25 de ani? Țală! Așteptați să se nască primul bevel. Da, să moară. Deveneam tătic. Hashtag oh. Chiar uite, l-are pe Hati. Hati? Hati. Uite că l-ai pe Hati și baloane. Da, și jucam tot WoW, jucam la 25 de ani. Că atunci am început. Wow, ce tare. Pe ce ai vrea să-ți cumperi armă de gold, Darius? Păi am pe Lucio, pe Reinhardt și pe Reaper. Și ca să-mi iau pe altceva... Nu știu, că ăștia trei mi-au plăcut cel mai mult. Să zic că mi-aș lua pe Diva, poate că îmi place, dar nu prea joc cu ea, dar îmi place. Că e sexy. Și... din Tanj Diva, din DPS poate Lufara, că mai joc cu ea câteodată. Și din suport, în afară de Lucio, chiar nu joc cu alt suport. Cam așa, nu prea am ce... O să le țin acolo și mă gândesc bine, că nu prea joc cu... Oh, Junkrat. Da, e bun. Main, e bun, dacă joci bine cu el e blană. E șmecher Junkrat. E blană, blană. Blană, blană. Bă, ce mișto e dacă face vreunul live din voi pe OBS, pe calculator, să vă obișnuiți cu studioul ăsta nou, să începeți live-ul pe el, că e mult mai mișto, că poți să schimbi din mers, titlu, thumbnail, tot, e super șmecher. Eu înainte stăteam cu clasic, că dădeam mereu pe clasic, nu vreau să învăț pe ăsta nou și te complici, fratele. E mișto rău ăsta, poți să schimbi din mers multe. Și pe ăla poți să schimbi, dar mai funny ăsta. Trebuie să trecem la nou tot timpul, să acceptăm când apare ceva nou să sărim pe el direct. Nu să, băi, eu rămân tot cu ăla vechi. No. Am stat mult cu clasic, tot mergeam
Făceam live-uri pe clasă. Fuck, man! Da, am schimbat. Mi-am făcut quest-urile, nu mai am. Am făcut chiar și în plus, le-am terminat pe toate. Știi, să nu mai am niciunul acolo. A, n-am făcut chain-ul. Papale! Dacă nu spargem aici. Care? Ce să șterg? Ce? Ah, da. Da. Ce tare, skin-ul clasic e mai frumos ca multe alte skin-uri. Ție care îți plăcea la cu chitara, la alb sau la negru? Asta negru e tare, nu?
Salată, zice Alex, pe Overwatch. El pollo loco. Poco loco. Mâine Zipov. În fiecare zi câte un pic când pot. De luni până vineri câte o oră jumate, 2 maxim, de la 8 la 10, cam așa intervalul, 10 jumate, 11 maxim. Și sâmbătă și duminică și chiar vineri live-uri mai lungi, cum era acum, 12, 1. Între 8 și 1 în fiecare zi, gen, dar nu se știe când. Cam așa. Mâine probabil așa, pe la 8, 8 jumate. Păi hai, frate! A venit Emma Carata, respect, frate! Pune mâna aici, Emma Carata să moară tănțeta, dacă nu a venit Emma Carata, facea Advali, salut! Forța Andrei! Ce face Andrei, frate? Respecte-mă! Să moară tanțeta, nu o dai! Băi, revin imediat, băieți. Mă duc să dau un telefon la baie. Somebody's out there, someone to calm my mind. Feels like I'm falling, feels like I'm out of time. Trapped in a prison, a fortress of solitude. And all my decisions, they led me so far from you. No one knows but me, the pain I put you through. No one knows but me, the reasons why I do the things I do to you. I tried so hard to tell the truth. I made you smile, I made you cry, but more than often told you that I'm delusional.
2 minute băieții, revin imediat. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Thought I better love you better, 'cause you're all I know, oh, you're all I need. But it's complicated, I'm my own safe haven, and it's not the way you believe. And I'm stuck in between what I know and what I feel. Why are we so unsteady, baby? Tell me. And you see right through me, but you still know what I need. Why are we Week so 1 Monk unsteady? Doomfist. Win 9 games in quick play, arcade or competitive play. G
Machine Gang Player Icon. E cu mai nou îți dă quest-uri, nu săra chestia asta. Să câștigi 9 meciuri. Și îți dă reward-ul ăsta. Nu prea mă interesează pe mine asta, dar... Astea-s reward-ul, astea 3 chestii. Monk Doomfist. E mișto că-ți dă așa. Poate îmi dă și mie ceva pe părul. La una de săptămână. Când ai 2 healer în echipă, păi n-ai avut până acum? N-ai jucat 2-2-2? Alex. Ai mercy! Yay! Corgeuti, salut frate. Doar unul își făcea treaba, am înțeles. Îți plac skin-urile de event? Astea de la care stă acum? Nu prea. Unele dintre ele, gen... Asta de la Reaper îmi place. Asta, lubul ăsta, îmi plac penele astea pe care le are el la spate. Shadow așa, sunt mișto. E destul de mișto. Nu prea îmi plac ciubotele astea în sus așa, dar e ok oricum. Destul de interesante, da, skin-urile. Unde-i Mei? Mei are unul mișto mistal. Ia ce tare. Hanidio. Bă, mă lași. Au ce sexy e, Mei. Bă, uite-mă. Nu, dai. Și Reinhardt are, l-am pe ăsta de la Reinhardt. E ăsta. Vujing, uite-l. Și da, Reinhardt am niște skin-uri legendare. Asta e cel mai OP. Baldrich. Asta e forță. Da, mi-e plăcea să joc cu Lionheart. Dacă nu făceai tu live, eu nu mai jucam OV. Dar când ți l-ai luat, Alex? Insta e comanda, fără, nu Instagram. A, uite că merge și cu Instagram. Oare merge și cu Insta? Nu cred că merge cu Insta, dacă am mers cu Instagram. Ia să vedem. Merge cu Insta? Nu cred. Cred că cum ai scris tu merge cu Instagram.
What's new? Ah, da, da, uitasem de chestia. Bă, sunt frumoase, uite și asta ce mișto e. Wow, și asta ce șmecher e. Asta e, pălăria e cam caterincă, da? Wow, asta e tare. Asta e șmecher. Și emoticon. Wow. Mamă, ăsta e șmecher rău skin-ul ăsta. Băi, cât de șmecher e skin-ul ăsta al lui Hanzo. Wow. Oare l-am pe ăsta? Cred că l-am, dar nu mi l arată acolo la noutăți. Este, mă, l-am pe ăla lui Hanzo? Wow, cum arată. Să moară că n-arată genial. Unde ești? Îl am, frate. Mamă, cât de șmecher e. Îmi place asta. Wow, e genial asta. Chiar arată ca un samurai aici de mă. Mamă, cât de șmecher e. Ia uite-l. Moară dacă nu e rupere skin-ul ăsta. Frumos rău. Mie îmi plac samurai. Doctorul ăsta a mâncat până nu mai poate. Băi, sunt mișto astea noi. Da, chiar îmi plac toate. Sunt super mișto. Ah. Kiz, salut Kiz. Scuze că acum ți-am răspuns. Mie îmi place să joc și solo. Lui ăla îi place Lucio mult. Ia. Bă, e frumos, dar nu-mi place pălăria aia, ce dacă. Dar e mișto cu aia verde așa. Dai seama când se plimbă el, cum se plimbă pe Anglica aia. Bă, că e frumos, dar nu-mi place pălăria. Era mai mișto dacă avea pălărie mare, cu mare Hanzo. Da, e de samurai gen. Da, el e un fel de toboșar, de-aia n-are de-aia mare. Era mișto dacă o avea mare, așa. Da, asta, șmecher. Asta e genial, asta e operă skin-ul ăsta. Nu cât de șmecher. Asta e cel mai tare skin. Chiar e de samurai. Wow, ăsta îmi place. Mă uit la Reinhardt. Păi îl am pe Reinhardt. Îl am pe Reinhardt, de-aia nu apare aici. E asta. Vujing asta. E șmecher. Și arma. Golden weapon. Tell me where I belong. I've been searching all night. Walking these streets, it's a maze at midnight. Been talking to you, yet those days have gone by. I gave you a chance to treat me right. I'm a blank canvas you can paint. Griff. Draw yourself a future with me. It's a mystery what awaits. Oh, it's a miracle. A, e șmecher asta, da, e mișto, e frumos. E super șmecher. Îmi place asta, da. Pentru că e din seria asta cu
Baldric, care îmi place mie mult. E același skin gen și cu altă culoare, cu frunze. Asta e o super șmecheră. Armura arată cel mai bine la asta. Și din aceeași armură, vezi? Gen același model. Șmecheră. Robi, pe un salut! Care e eventul tău preferat? La ce event te referi? Da, este un schimb pe Bastion cu verde, da? Care se camuflează cum ar veni, da? You say it's all my fault. I walked away from it all. Walks memories haunting our fall. A single life is right time. I gave you a chance to treat me right. Attack commences in 30 seconds. What are we waiting for? With me. It's a mystery. I grow tired. Oh, it's a miracle life. It's a miracle day. O, turbaților, că vă leșin acum, stai așa. Uite, are skin-ul ăla care îmi place mie, Hanzo. Așa, Hanzo, rupe-le cap. Hai că vin și eu acum, să văd. Ok, bradere, mă dați cu mine, stai că mă... Ce face soldat, frate, să plină în spatele? Bă, da, joacă ăștia, nu se încurcă. Echipa mea. Mă, dracu. Hai, frate, n-am dat și eu shift-ul ăla mai repede. Salut, Oni, este Overwatch. A, nu știu, Andrei, că nu le țin minte care sunt. Sunt mișto alea cu fotbalul. Și Winter îmi plac cel mai mult. Skin-urile de Winter, alea sunt cele mai mișto. Care îmi plac mie. Fuck.
Bă, și nu ești de heal, băieții. Heal, băieții. Ui, ce m-a prins și mai că mi-a dragi. Group up with me. Back from the grave. Dă-te, băi, de aici cu morții tăi de soldatul mătii. Băi, nu-mi iese nicio... Nu pot să fac nimic. Let's try that again. Cu tracerul ăla să pute pe aici cu viteza lui. Îmi fac pula în viteza ta. Mă scuzați de limbaj. Ia uite-i, frate. Ce faci, motancule? This time I'll finish the job. Death comes. Deci nu dai cu ăștia, frate. Nu ai cum. Să apără, zici că-ți disperat de el. Ia uite-l, frate, tracerul ăsta, zici că a mâncat dovleci. Ce disperat e, fratele meu. Uite, nimic n-am făcut. Tot meciul m-a închis, tracer. Și e disperat de viață. Ia uite-l iar. Hai, du-te. Du-te, morții tăi, soldatul mării. Băi, ce disperați de viață. Joacă la nivelul ăsta și că joacă la platină. Dacă joacă tot cu eroi ăștia pe... Fuck, man.
O, dracu, du-te, morții tăi, vii pe la spate. Du-te, morții tăi. Du-te, morții tăi, iar ai venit pe la spate. Ăsta e healer și joacă ca DPS. Ia uite-l. Hai că mai avem 50 de secunde, 40 de secunde și îi facem pe șobolani. Un cam mi-ați drops. Hai, Hanzo, că putem pe ei, fratele meu. O, dracu, da aici. Hai că v-am leșinat. Hai acum, nu-i lăsați că i-am leșinat. Nu-i lăsați, nu mișcă nimic. Așa, bravo, băieții. Vin și eu cu ultimata acum, haideți. Fugeți miel. Aha, ați pierdut, gata. La revedere. Așa, băieți. Normal, că așa, ăsta e de la ei. Da, ăsta care m-a tot ajutat bine și bine. Cazul ca asta. Ura! Bravo, băieți. Da. I-am rupt. Am luat și eu pe defense pe Bastion și mi-a mers, i-am rupt. Ia uite, ia să vedem highlights. Ia uite. E stagul României pe Overwatch. Aici e, am pierdut. Trebuie să... La revedere.
Junkrat, Roadhog, Diva și alții. Ok, bradăre. Să moară tanțetile. Ok, băieți, haideți că ies și eu acum. O să mai stau un pic, dar nu mai stau pe live. Vă mulțumesc la toți pentru prezența aici pe live. Să moară tanțetile. Puneți până aici, băieții. Vă doresc o zi, o seară frumoasă în continuare, că știu că voi mai stați. E vineri, e nebunie. Așa, dar eu nu mai închid să joc, misal. Așa. Și mai stau, dar nu mai stau pe live. Așa, băieții, și ne vedem mâine, după ora 8, dacă e pe live cu... Vedem noi cu ce. V-am pupat, băieții, WhatsApp, Dami, Aset, Andrei, toți de pe live, Motancu, Forțini, Emma, care arată respect. Hashtag sunt viking, hashtag viking pe viață, hashtag luptăm ca vikingii și hashtag viking squad. Prea. Puneți până aici, băieții. Și ne vedem mâine. Papaile să moară, dacă nu... Oh, fuck, man, dau cu scaunul, dau cu ceva. Cu ciofi, dau. Forțini, frate! Fuck, man! Cu spraie, cu bățuri, a venit cu curentul la urechiul, cu ciofi. Să moară, dacă nu. Peace out, corup! Salut, frate! Pune până aici. Salut, băieții. Prea!